Ai prins? Experiență. Nu te prins? Ce e ăla? Un pește. Nu mai. Vă jucați din aia ca pase? Vă jucați pase? Da. Sau un fel de fotbal? Fotbal cu pești. Mă brăzesc în apă. Mă dor mâinile. Cel mai al dracu pescuit uite până la gât. Uite că se rogă la seta. 2, 3, 4. Fac niște tracțiuni la... Descopie. Îi dau o pe chestia asta. Ce faci acolo? Adică sunt piesele. Ce să văd? Vino mai încoa. Ține aproape. Vezi ce arată. Cum se cheamă fată? Pasăre. Gâțlan sau gâțlan? Nu, elefant. Are gâtul lungă? Elefant, nu știu. A? Este un vierme. Lasă-l să plece de aici. Uite peștii vor să plece acasă. Da, pe acasă. Du-te mă acasă. Du-te mă acasă. Du-te mă acasă. Vino, vino. Că până aici e caldă, dar aici încolo e rece. Vino. Mai stai și cu mâinile ridicate, că ai urmă, uite aici ai urmă.